voi spune ce s-a întâmplat. M-am trezit dimineață, m-am dat jos din pat. Nu puteam să mă mișc deloc. Doamne! Cineva mi-a spus, m-a avertizat: oprește-te sau vei cădea pe loc. Îmi place dansul, dar nu pot acum. Nu mă pot mișca deloc. Picioarele-mi sunt grele, probabil la o tonă. Cum de s-a întâmplat așa ceva? Sunt niște ființe penita și nu e amuzant că nu mai pot să sar, să fug, dansa. Voi încerca din nou, nu am să mă opresc și poate am să reușesc. Mă simt în stare și sigur voi putea. Atenție, acum voi dansa.